Există doar două categorii de oameni atunci când vine vorba despre PPN. Cei care nu au nicio problemă cu sâmburii acestuia și nu-i deranjează dacă mai consumă câțiva, iar la polul opus, cei care petrec mai mult timp scoțând cu meticulozitate fiecare sâmbure dintr-o felie de PPN, decât o fac chiar mâncând PPN-le. Ei bine, când vine vorba despre părerile experților despre acest subiect, se pare că cei care evită sâmburii pepenului nu au dreptate deloc. Probabil că majoritatea dintre noi ne încadrăm în una dintre cele două categorii. Fie sâmburii din pepenele roșu sunt un subiect absolut banal, căruia nu îi dăm importanță și nu ne deranjează dacă mai consumăm câțiva, ori la polul opus, înarmați cel mai probabil cu un mic cuțit, scoate cu cea mai mică atenție fiecare sâmbure dintr-o felie de pepene înainte să o mâncăm. Ei bine, ambele modalități de a vă bucura de acest fruct delicios sunt la fel de valide, chiar dacă veți pierde o grămadă de timp dând sâmburii la o parte. Însă atunci când vine vorba despre verdictul experților, lucrurile pot surprinde pe mulți dintre noi. Potrivit informațiilor oferite, sâmburii din pepene pot fi o gustare surprinzător de sănătoasă. Ei nu ne pun în niciun fel de pericol dacă îi consumăm, fiind îndeajuns de mis pentru a trece prin sistemul digestiv fără să cauzeze vreun disconfort ori daună. Dacă până acum balanța tinde să se încline în favoarea celor pe care nu îi deranjează semințele din pepene, avem vești bune și pentru cei care le evită de parcă ar fi un virus. Dacă acestea sunt consumate într-un volum mare, nu este exclus să se producă unele probleme de sănătate, cum ar fi disconfortul gastric, dar și intestinal. Iar în cazurile cele mai extreme, sâmburii pot provoca și obstrucții intestinale. Acest lucru este mult mai plauzibil în cazul celor care deja suferă de probleme gastrointestinale sau a copiilor mici, relatează realitatea.net.